menține viața aceasta fizică, biologică. Fiecare dintre noi avem nevoie de această apă dătătoare de viață, de această apă care ne ajută să conștientizăm legătura noastră cu Dumnezeu, legătură pe care noi, credincioșii, creștini ortodoxi, o facem prin Sfânta Biserică. Un sat mic cu oameni credincioși, care prin evlavia lor și a preotului Cristian Tiotișan a reușit să ridice un micuț lăcaș de cult. Suntem în parohia Manic, comuna Chiochi și protopiatul Năsăud. Astăzi, 17 mai, Preasfințitul Vasile Someșanu a oficiat o Sfântă Liturghie pentru binecuvântarea acestei biserici. Încă nu am reușit să facem pictura. După 4 ani de zile am reușit să acoperim această biserică, să o tencuim în frescă neagră, cum se numește în termeni științifici, la domnul pictor. Și urmează anul acesta să pictăm altarul, Sfântul Altar, și să punem iconostasul. O să fie o muncă iară, de aici ne așteaptă o muncă titanică, ca și până acum. V-am spus, în 4 ani de zile am reușit să ridicăm această Sfântă Biserică cu contribuția credincioșilor. Mai mult și-a spus cuvântul banul văduvei și al orfanului. Acești bani s-au dovedit a fi eficienți, pentru că, așa cum spune Sfânta Scriptură, fiecare să dea cu inimă curată. Din puțin, cum ziceam părinte, din puțin cu voie bună. Au mai fost și patroni care au sponsorizat la această biserică. Nu vreau să fac nimeni publicitate. Un domn director de la Deva ne-a finanțat, sponsorizat cărămida bisericii. Au fost părinți stareți de mănăstiri care ne-au ajutat, chiar și mănăstirea Frăținei, mănăstirea Rimetea, în județul Alba. Piatra temelie a fost pusă de Preasfințitul Vasile în anul 2003, în 3 octombrie. Acum biserica nu este finalizată, fiind necesară pictarea pe interior a lăcașului. Formații de muzică corală de elită din Transilvania au participat ieri la Festivalul de Muzică Corală Bisericească la Năsăud. Festivalul Tudor Jarda se află la a 2-a ediție, fiind inițiat de dirijorul arhidiacon Cornel Pop. Coruri bisericești din Bistrița, Câmpul Lung, Cluj și Turda au fost prezente ieri la Năsăud la Festivalul de Muzică Corală Tudor Jarda. Organizat la inițiativa dirijorului corului Andrei Mureșanu din Bistrița, Cornel Pop, cu sprijinul directorului Centrului Cultural Nicolae Gălățean și a primăriei Năsăud, cea de-a 2-a ediție a festivalului a dorit să promoveze muzica bisericească, neglijată în ultimul timp la nivel național. Ne aflăm la a 2-a ediție a Festivalului Coral de Muzică Sacră Tudor Jarda. Participă 8 formații corale. Festivalul este oarecum în dezvoltare cu o clasă mai mult decât prima ediție. E o treabă firească și sperăm la anul să fie mai amplu, să avem și o parte de muzică laică și o parte de muzică sacră. Așa, implicăm și partea de centru a județului, respectiv să fie la Bistrița o parte a festivalului de muzică laică. Ne bucurăm de prezența unor formații reputabile, foarte valoroase, formații care au activitate neîntreruptă și o activitate de vârf, cum ar fi Voș Transilvane din Cluj, Camerata Academică din Câmpul Lung Moldovenesc, Așișterea, Corul Magnificat din Cluj, este formație. Toate sunt formații de factură academică de mare expresie care colindă Europa și scenele mari ale continentului.
Așa, ne bucurăm că avem o prezență bună și este la un standard foarte ridicat. Este, aș zice, o formație a centrului care e de factură academică și centru cultural face prin aceasta întinde o mână acestui gen muzical, genul coral, care este deficitar din 89 încoace pe plan național. La festival au fost invitate coruri de elită ale Transilvaniei, care au susținut recitaluri de excepție, spre încântarea celor prezenți. Este un festival care și-a propus promovarea muzicii sacre, muzicii religioase și în același timp să nu lăsăm să se uite numele unei mari personalități muzicale a județului nostru, care a fost compozitorul și profesorul universitar Tudor Jarda. La această manifestare, de la începuturi am spus că vor participa 5-7 formații corale, deci nu trebuie să fie un festival de ambergură ca număr de participanți, ci de calitate, prin calitatea interpretativă a celor și a repertoriului, bineînțeles, a celor care participă. Avem invitați două formații din Cluj, formație din Câmpul Lung, o formație din Năsăud, o formație din Bistrița și două formații corale tot din Bistrița, una a Liceului de Muzică din Bistrița și una a Centrului Județean pentru Cultură. Formația se numește Tudor Jarda. Această manifestare este organizată de Centrul Județean pentru Cultură, Primăria orașului Năsăud și Societatea Corală Andrei Mureșanu, condusă de maestru Bob Cornel. Este o conjugare de forțe culturale în realizarea acestei manifestări. Prima ediție a fost excelentă din toate punctele de vedere. Sperăm că și această ediție să fie la același nivel și să reunească cele mai bune formații corale care au un repertoriu muzica sacră, muzica religioasă din cele trei județe, Bistrița, Cluj și Suceava. De ce ați ales Năsăudul pentru a ține acest festival? Am ales Năsăudul pentru că aici funcționează și ființează centrul de ISIS a Bisericii Sfântul Nicolae, în fața căruia suntem acum, pentru că aici sunt doi preoți foarte inimoși, Dumitru Tomi și Pop Leon, care sprijină mișcarea corală. Și în același timp, Năsăudul, să nu uităm că este o veche batere de cultură românească și merită să cinstim Năsăudul românesc prin această manifestare. Următoarea ediție a festivalului se va desfășura probabil la Bistrița. Dirijorul Cornel Pop promite să facă un obicei din acest festival pentru a încuraja dezvoltarea muzicii corale în Bistrița și nu numai. Numele festivalului a fost ales în onoarea dirijorului și compozitorului Tudor Jarda, care s-a stins din viață în anul 2007. Maestrul, născut la Cluj-Napoca, a rămas în inimile iubitorilor de muzică cultă, fiind amintit prin astfel de evenimente culturale spre încântarea noastră. Urmăriți acum știrile din sport.